Tot încearcă ăștia să ne bage electricele pe gât, dar dieselul nu moare. Nu moare, mai trăiește câțiva ani, probabil un deceniu până în 2035 când îl vor interzice. Nu se știe încă 100% ce rezervă viitorul, dar vă garantez eu, dacă vă luați un Tiguan din ăsta nou diesel acum, 15 ani de acum încolo, vă garantez eu că nu vi-l scoate nimeni de pe șosea. Nimeni. Drumul spre 100.000 continuă, așa că dacă vă place contentul, o abonare ar fi de mare ajutor. Pentru voi este gratis și numai așa pot să vă aduc și eu mașini mai devreme, hai să spunem așa, mai repede, mai devreme. Că nu vreau să fiu ultima găină din coteț care le testează. Vreau să-mi cinstesc și eu abonații cu mașini la timp. Nu mai lungim, Volkswagen, Tiguan 2.0, TDI, 4Motion, DSG, Airline, mașini cu Luci Popa, începe! De câteva luni știți de la mine de aplicația Bolo, prin care poți să-ți faci RCA simplu și rapid, pentru că scanezi cu telefonul datele tale și ale mașinii, merge și la persoane juridice și primești ofertele rapid la un preț corect. Mai mult poți să plătești cu Apple Pay și Google Pay, deci totul este atât de simplu, nici nu vă puteți imagina. Ei bine, acum există o nouă funcție în aplicația Bolo. Este singura aplicație de RCA prin care poți să-ți faci RCA în vederea înmatriculării. Ai absolut toți pașii acolo în aplicație dacă selectezi funcția în vederea înmatriculării. Bolo, fă-ți RCA în 2 minute, acum și în vederea matriculării. Așa cum se vede și pe lateral, această mașină a venit de la Porsche București Vest 1, așa cum a venit și Passatul pe care l-am prezentat de altfel. Le mulțumim, sunt niște băieți de nota 10 și o să mai colaborăm cu ei pe viitor și la alte modele Volkswagen. Au Tiguanul la test, adică ăsta, au Passatul la test, adică ăla pe care l-ați văzut la mine. Mergeți, luați-le, testați-le și spuneți-le că le-ați văzut pe mașini cu Luci Popa. Pe bv1.ro, Porsche București Vest, pe centură, știți și voi cum să-i găsiți. Toată lumea vrea să știe prețuri. Tiguanul pleacă în România de la 33.000 de euro cu TVA inclus. Pentru versiunea 1.5 benzină, mild hybrid, 130 de cai putere, tracțiune față, DSG, nu mai există manuale pe Tiguan. Un Airline, care este echiparea de top, ceea ce avem și noi aici, pleacă de la 50.000 de euro, iar versiunea pe care o avem aici este 57.000 de euro cu TVA inclus, înainte de orice rabla, orice reducere, orice discount și așa mai departe. Deci ce este Tiguan? Este un SUV compact, la limita dintre clasa compactă și clasa medie, să-i spunem așa, dar încă este parte din clasa compactă. Suntem la a 3-a generație și platforma este împărțită cu Golf 8 și cu noul Passat, adică MQB Evo. Dar de la ce vine Tiguan? Păi hai să vă arăt. Vine de la tigru și leguan, care este cuvântul german pentru iguană. Deci tigru și iguană. Numele a fost ales de către cititorii revistei Auto Bild în urma unui concurs. Pe listă se mai aflau numele Samun, Rockton, Namib sau Nanook. Ce faci, Gigele? Te mă duc cu Nanook-ul la revizie. Hai să vă spun cum recunoști un Tiguan nou pe stradă. Păi avem echiparea Base, care vine cu jante de tablă și nu are nicio dungă cromată în față. Urmează Life, care are prima dungă din cele 3. Ăsta este Airline, n-are 3 dungi, dar o să recunoașteți un Tiguan dacă n-are Airline. Are prima dungă cromată și vine cu jante din aliaje. Deci dacă vedeți una fără dungă cromată, dar cu aliaje, e tot Base. Apoi avem Advanced, care vine cu jantele Biton, vine cu farurile LED Plus, ceea ce înseamnă că vine și cu stopurile LED. O să le recunoașteți că sunt destul de interesante. Și barele cromate de pe plafon, plus Privacy Glass. Urmează Elegance, care vine cu jante multispiță, 3 dungi cromate în bot și ornamente în jurul geamurilor care cromate cromate. Și evident avem Airline, care vine cu un pachet total diferit estetic, dar despre asta o să vorbim puțin mai târziu, că este mașina de față. Începem cu farurile. Acestea sunt farurile de top IQ Light, o să le detaliem imediat, cu bandă luminoasă în față. Urmează și sigla să fie iluminată cât de curând, cu semnalizare LED și scrie IQ Light în ele. Ultima șansă de a vă înscrie la giveaway-ul de 100.000 de abonați începe acum. Împreună cu Piese Auto Moreni dăm un Opel Astra H Caravan 1.7 CDTI, motor
nemuritor, recondiționat cu piese auto de la Piese Auto Moreni. Evident, ca să vă înscrieți este simplu, trebuie să fiți abonați la canalul Mașini cu Luci Popa și să faceți o comandă de piese de la Piese Auto Moreni, livrează în toată țara și au prețuri competitive. Cum faceți asta? Telefonic la numărul din descriere sau de pe pagina lor de Facebook. O să o las și pe aceea în descriere. Nu uitați să menționați că vă înscrieți la giveaway-ul Mașini cu Luci Popa și dacă merge totul bine, o să mai facem un giveaway mai târziu cu o mașină și mai șmecheră. Baftă! Pe noul Tiguan avem 3 tipuri de faruri. Avem niște LED-uri simple, fără bandă cromată. LED-urile simple care sunt standard pe versiunile Base și Live și pe Base nu poți să-ți iei alte faruri. De pe Live încolo poți să iei orice far vrei. Urmează farurile LED Plus care costă 1900 de euro și vin cu iluminare ambientală la interior. Asta e interesantă. Bandă luminoasă grilă față, dar și luminile de curtoazie din mânerele ușilor față, reglarea dinamică a distanței de iluminare și lumina dinamică de viraj. LED-urile Plus mai vin și cu LED-urile 3D pe spate, dar și cu luminile de cornering și de ceață, care de fapt sunt luminile de vreme nefavorabilă, așa se numesc acum mai nou. Nu poți să le activezi tu, trebuie să se activeze singure. Iar acestea care se numesc IQ Light HD Matrix costă 2500 de euro sau 600 de euro în plus față de versiunile care vin deja cu LED Plus și au suplimentar Dynamic Light Assist. Practic, acea funcție prin care decupează ceilalți participanți la trafic astfel încât să nu îi orbească. Acestea poartă denumirea de HD pentru că au o rezoluție High Definition. Vai, Doamne! Au 19.200 de pixeli în fiecare far și sunt derivate de la cele de pe noul Touareg. Deci avem cea mai tare tehnologie de faruri acum și pe Tiguane. Ce este important de menționat la aceste faruri este că ele se văd brici. În ultima perioadă de când a început Volkswagen să facă farurile IQ Light sau chiar și LED-urile simple, acestea bat foarte bine. Deci nu am de ce să mă plâng în ceea ce privește farurile. Iar acestea sunt stopurile LED 3D pe care le primești de la LED Plus în sus. Totul LED, semnalizare LED, ceață LED, marșarier LED și semnalizare dinamică. La LED-urile de bază nu primești semnalizare dinamică. Asta trebuie menționat. Totodată mai vreau să mai arăt ceva. IQ Light. Dacă ai LED-urile Plus, primești stopurile 3D, dar nu știu dacă scrie IQ Light pe LED-uri Plus pe spate, deși sunt aceleași stopuri, literalmente aceleași stopuri. Acum, dacă cineva își va cumpăra sau vede pe stradă una de asta cu LED-uri Plus, cum le recunoști, seamănă cu cele IQ Light, doar că nu scrie IQ Light în faruri. Să-mi spune dacă scrie IQ Light și în stopuri. N-am găsit garda la sol la noul Tiguan și nici ruleta nouă mai am ca să pot să vă arăt garda la sol aici în față, dar puteți să stați liniștiți că nu loviți bordurile din București. E o gardă la sol destul de înaltă. Volkswagen a pus un mare accent pe aerodinamica noului Tiguan. O să vorbim despre asta imediat. Observăm că aceste canale de plastic care arată ca niște apărătoare de noroi la alte mașini moderne, aici sunt protuberanțe cu rolul de a transfera aerul către exteriorul mașinii. Sper că are casco. Acum hai să revenim la mașină. Cam așa arată Tiguanul din față. Este o prezență destul de interesantă. Toată lumea care am vorbit a lăudat-o, mai ales că este cu pachetul Airline. Aerodinamica, toată a fost îmbunătățită. Coeficientul a scăzut de la 0,33 la 0,28, care este o valoare bună pentru un SUV din această clasă. Au învățat ceva de la ID4 și ID5. Grila față a fost înlocuită cu un plexiglas, un plastic, pentru că nu ai voie cu sticlă în față. Evident, emblema Airline aici. Grila a fost mutată ceva mai jos. Observăm camera frontală, observăm niște faguri acoperit, dar și niște faguri mai liberi și aici avem o grilă aerodinamică activă care se deschide doar atunci când motorul are nevoie de răcire. Tot pentru aerodinamică au fost create și aceste prize de aer reale cu același efect. Ea transmite aerul în exteriorul mașinii și nu aici în pasajul roții. Este efectul outwash pe care îl regăsim și la mașinile de Formula 1. Mai trebuie menționat aici că noi avem pachetul Black Styling. După ce că Airline-ul vine cu câteva elemente negre, mai avem și pachetul Black Styling care vine cu partea frontală neagră. De fapt, hai să vă arăt mai exact. Elementele astea vin cromate la Tiguanul Airline normal, oglinzile vin în culoarea caroseriei, nu vin negre, barele vin cromate, nu vin negre și emblema Tiguan este cromată, nu este neagră. Deci dacă vedeți un Airline care are aceste elemente cromate, atunci să știți că nu are pachetul Black Style. Hai să testăm grosimea vopselei.
0,20, o vopsea destul de groasă. Oricum nu contează așa de mult grosimea ei cât cum este aplicată din fabrică și oricum poți tu să o revopsești după aia cât vrei, că nu o să mai iasă niciodată cum este în fabrică. Culoarea se numește Dolphin Grey, dar pe Tiguan avem 3 culori foarte interesante. Avem acel roșu care am uitat cum se numește, avem un verde pe care nu pot să-l pronunț și avem Nightshade Blue. Eu aș lua Tiguanul într-o culoare, nu aș lua o non-culoare din asta, adică alb, gri, whatever. Și pe Airline mai primești un alb perlat care tot așa îi dă un contrast bun cu elementele negre. Un gri închis cu negru. Ca să terminăm cu partea frontală, să arătăm și decupajele de pe capotă și aceste canturi. Pe o astfel de vopsea, ele nu ies așa de mult în evidență. Dacă stai să le studiezi, observi că mașina a fost rotunjită față de generația precedentă, atât din motive estetice cât și din motive aerodinamice. Ștergătoarele nu pot fi ridicate decât dacă sunt în poziția de service. Deci atenție pe unde parcați să nu vă zgârie ăștia vopseaua cu propriile ștergătoare. Diuzele nu sunt integrate în ștergătoare, sunt puse fix aici sub capotă și nu sunt încălzite, deși ar putea fi încălzite. Este simplu, pentru că trebuie să-ți iei scaune încălzite și îți vin automat diuzele de spălare parbriz încălzite. Se numește pachet de iarnă, sunt vreo 3 pachete de iarnă, o să vorbim despre ele un pic mai târziu. Mașina asta nu are configurat niciun pachet de iarnă. Nu are scaune încălzite, nu are volan încălzit, nu are diuze de spălare încălzite, nu are nimic. De ce? Este simplu. Mașina asta a venit cu scaunele R. De ce R? Pentru că sunt fostele scaune de pe Volkswagen Tiguan R, care acum sunt scaunele Sport Comfort, așa se numesc, scaunele Sport Comfort de pe Airline. Ei bine, astea nu vin full piele. Dacă mașina venea full piele, venea cu scaune încălzite, banchetă încălzită, volan încălzit, tot pachetul. Însă, la fabrică în Germania, că mașina asta n-a fost configurată de către un român, a fost configurată de către un neamț. Neamțul n-a știut că dacă pui scaunele standard, nu vin încălzite. Și atunci, nepunând piele și punând scaunele acestea, nu s-a adăugat automat și opțiunea de scaune încălzite. Uite așa, avem o mașină de 57.000 de euro fără scaune încălzite. Cu toate astea, parbrizul prin care mă priviți voi acum este încălzit, dar nu este încălzit în mod normal cu acele firicele pe care le poți vedea, nu. Are o folie, este un parbriz acustic și laminat cu o folie de încălzire care se află între cele două bucăți de sticlă de parbriz. Acest tip de parbriz încălzit nu poate fi activat separat de dezaburire, așa cum se întâmplă la celelalte tipuri de parbriz încălzit și doar dacă porți ochelari polarizați, doar atunci poți sesiza că ai o folie între. Astfel, nu. Parbrizul acesta vine în standard pe toate versiunile. La Airline, pasajele roților sunt din plastic lucios. Ampatamentul Tiguanului este puțin mai scurt decât cel al Passatului, dar asta nu schimbă faptul că diametrul de bracaj nu e cel mai bun din această clasă, 11,7 metri. Nici la Passat nu era cel mai bun din această clasă. Aia crește ampatamentul, motorul amplasat transversal, nu prea ai loc unde să bagi roțile, ai un ampatament ceva, dar nu e ceva fără care nu poți trăi. Jantele sunt între 17 și 20 de inci. 17 pe Base și Life și pe Advanced, 18 pe Elegance, 19 pe Airline și evident că poți să mai crești în dimensiune în funcție de echipare. Astea sunt jantele pe 20 și sincer ar fi mers niște jante puțin mai mici. Are și suspensia adaptivă DCC Pro cu amortizoare cu 2 camere exact ca la Passat. Bine, Passatul nostru n-a avut, dar chiar și așa se vede că suspensia este setată destul de moale. Ei bine, cu jante de 20 se mai pierde un pic de confort pe denivelările scurte. Motiv pentru care aș recomanda să luați ce suspensie vreți voi, dar cu jante mai micuțe. Asemenea multor modele din gama Volkswagen, Audi sau Skoda, Seat sau Cupra, și Tiguanul este construit pe MQB-A0, cea mai nouă generație de platformă cu motor transversal. Ce înseamnă acest lucru? Păi înseamnă că avem McPherson pe față, înseamnă că avem suspensie independentă pe spate și sistem de tracțiune integrală bazată pe un sistem Haldex. Însă ce trebuie să țineți minte este că deocamdată aceasta este singura versiune care vine cu 4Motion, adică 193 de cai TDI. Urmează benzinele, care vor fi 204 cai și 265 de cai, care vor veni standard cu 4Motion, însă 1.5 TSI, 2.0 TDI, 150 de cai putere, plug-in hybrid de 270 de cai, plug-in hybrid de 204 cai putere, nu vor avea 4Motion. Asemenea Passatului avem antifonare cu plastic în față și pâslă pe spate. Discurile de frână sunt ventilate pe față, dar sunt simple pe spate. Și în ceea ce privește antifonarea, mi-a scos pe decibelmetru pe traseul meu de test 60,3 decibel. O valoare mai bună decât a Passatului. Asta nu înseamnă că asta este o mașină mai silențioasă decât Passatul, dar țineți minte că Passatul acela avea niște anvelope de iarnă destul de vechi și destul de proastă calitate și atunci
asta care vine cu anvelopele de fabrică, cu toate că sunt de 20 de inci, scoate un scor pe decibelmetru mult mai bun. 255-40 pe 20, extra load, SUV, Continental, Contisport Contact 5. Acestea sunt anvelope care vine mașina asta în standard. Și observăm că avem acele flapsuri aerodinamice și pe spate. Tiguanul este construit în Germania la Wolfsburg, la fabrica mamă. Asta arată cât de important este Tiguanul pentru cei de la Volkswagen. În ceea ce privește oglinzile, nimic deosebit. Ele sunt negre, că fac parte din pachetul Black Styling. Sunt montate pe ușă ca să ai vizibilitate. Au integrate camera 360 și lumina de curtoazie. Și observăm că blind spot-ul nu se află în geam, se află aici, ca la multe modele din grupul VAG. Deci nimic deosebit, vizibilitatea e relativ bună, în oglinzi destul de măricele, nimic de comentat. Până apare Tiguanul R, ne delectăm cu R-Line. Ia să vedem, se deschid geamurile din cheie. Să mai apeși o dată. Ia, hai. Hai. Da, nici asta nu e codată, la fel ca Passatul să se deschidă din cheie. Ele se vor închide din cheie, doar că nu este codată să se deschidă din cheie. Dar hai să vedem rapid și cheia, aceeași cheie cauciucată, sigla Volkswagen. Ea se simte destul de premium, așa, metalică, piano black, mă rog, e negru lucios, nu e piano black, aici e cauciucată. Ce înseamnă că e cauciucată? Înseamnă că în timp se tocește. Și de aici scoți brelocul și cheia fizică a mașinii. Dacă te depărtezi de mașină, ar trebui să se încuie. Se încuie. Bun. După ce te apropii de mașină, ea se va descuia. Evident, ai și keyless fizic, cu deschidere fizică, mă rog, cu cititor aici de proximitate, dar evident că poți să descui și să încui ușa din cheie. Și da, nu avem keyless pe spate. Chiar dacă ele nu coboară din cheie, ele ar trebui să urce din cheie, dar din nou nu este codată funcția, că voiam să vă arăt că avem geamuri duble. Și într-adevăr avem geamuri duble și laminate și acustice și ce mai vreți voi, atât în față cât și în spate. Costă 614 euro. Cheia nu e vehicul de aia bipăie. Costă 614 euro și primești geamuri duble și laminate atât în față cât și în spate, plus privacy glass în spate cu 65% absorbție aluminii, plus lunetă cu privacy glass. Deci ăsta este unul din motivele pentru care mașina este atât de silențioasă. Păcat că nu are funcția asta de urcare din cheie, hop, și nu are nici funcția asta prin care dacă oprești motorul și contactul, acum merge. Fantastic. La Passat n-a mers. Interesant că merge la Tiguan și n-a mers la Passat. Acum să intre în scenă la ușă Nelu Ciocanelu, material moale, imitație de piele. Și aici avem tot așa, imitație de piele, dar este albastră. Moale și aici nu o să dăm. Avem și câteva cusături. Aici avem luminile ambientale care la Passat lipseau, același mecanism de deschidere, plastic tare aici, plastic tare și aici, comanda pentru portbagaj. Ia uite, buzunare capitonate, exact ca la Passat, foarte bine. Și aici avem, ia uite, un loc suplimentar ascuns, în care poți să spui lucrurile pe care vrei să le ascunzi de nevastă. Aceleași comenzi precum la Passat și tot așa există o dotare, nu știu exact care, prin care child lock-ul fizic din spate se transformă în child lock la buton, exact ca la Audi. Însă tot n-am descoperit-o și nici Passatul și nici Tiguanul n-au avut-o. Dar dacă îți alegi nu știu ce pachet, nu știu ce dotare, primești child lock la buton în spate. Aici avem child lock fizic, iar în ceea ce privește materialele am avut o mică surpriză. Să văd că în spate nu ai materiale moi. Bine, ai aici, ai aceleași lumini ambientale în spate aici, da? Plastic tare și aici avem buzunare capitonate, ceea ce este un lucru bun, doar că s-au făcut câteva reduceri de costuri aici. Materialul ăsta nu a fost ales să fie tare. Nu poți să te plângi, am mai văzut și la alți producători. Eu zic că este ok. Și partea cea mai bună este că ai o deschidere foarte largă în spate și poți să intri destul de ușor în spate. Scaunul e la maximum în spate și mai avem aici un mic buzunărel, dar deschiderea în Tiguan în spate este largă. Apropo de cheie și de alte chestii, dacă îți alegi Park Assist Pro și îți conectezi mașina la telefon, poți să o parchezi din telefon, față-spate. Însă poți să o parchezi doar o lungime de mașină. Deci dacă vrei mai mult de o lungime de mașină, nu poți. Trebuie să o muți o lungime de mașină, te oprești, aștepți, mai muți încă o lungime de mașină.
Eu nu mi-am conectat telefonul la mașină, deci nu pot să văd chestia asta, dar ca să știți de la mine. Ajungem în spate și observăm că avem senzor de parcare și în protecția asta de plastic, plus senzori de parcare din spate și mașina vine cu Rear Cross Traffic Alert, Front Assist și frânare în cazul în care dai cu spatele. Ei bine, aici am fost strangulat de 2 ori pentru că acest senzor în principal, de ce spun acest senzor și nu ăsta, e pentru că în spate nu aveam nimic. Vreau să parchez paralel cu o mașină, botul celelalte mașini era așa și eu parcam Tiguanul astfel încât să vin în paralel. Ei bine, mai aveam cam atâta față de mașina cealaltă, e locul meu de parcare de acasă și efectiv în momentul în care senzorul ăsta de parcare a simțit acea mașină, s-a oprit, frână bruscă, la revedere și m-a strangulat cu centura. Senzorii aceștia sunt prea sensibili. O să vedem la interior dacă putem să-i facem să fie mai puțin vigilenți. Hai să vedem și spatele. Ce trebuie menționat? Avem un eleron pentru aerodinamică plus 2 mini eleroane laterale aici. Ce trebuie să mai știți este că dacă alegeți versiunea Airline, aveți un eleron mai lung decât la celelalte versiuni. Deci dacă aveți un Elegance sau, mă rog, orice altă echipare cu eleron și asta, să vedeți că acest eleron este un pic mai lung. Al treilea stop de frână avem ștergătorul, care n-am mai șters, nu cred că a șters vreodată nimic, ștergătorul ăsta de pe Tiguan. Banda LED, ați văzut-o, spatele l-ați văzut, Tiguanul negru l-ați văzut. Avem sistemul de camere 360, iar camera spate are și spălător. Mai avem aici un fagure, un dita mai reflectorul ca să știi că ai ajuns un Tiguan din urmă. Nu avem guri de evacuare false, aici tot un element aerodinamic este. Și evident țeava de eșapament pe stânga plus suspensia se pot vedea aici ușor. Dacă vrei să deschizi rezervorul, evident nu poți să-l deschizi dacă mașina nu este descuiată, îl deschizi și avem așa. Nou biodiesel, dar poți să pui motorină cu 7% concentrație de biodiesel. Apoi avem rezervorul de 58 de litri, la benzinare e 55 și avem și rezervorul de 12 litri de AdBlue. Hopa, și nu poți să pui, era să zic că nu poți să pui benzină în el, dar da, are și acel sistem prin care nu poți să bagi chiar orice pompă în el. Dacă încui mașina și bușonul este desfăcut, după aceea poți să deschizi, că nu se încuie și bușonul. Trebuie să mai încui o dată mașinuța. La această motorizare, dacă mergi atent, poți să faci 1000 de kilometri cu un plin. Să vă arăt ceva interesant. Acest eleron, l-ați mai văzut. Rol aerodinamic, ce înseamnă acest lucru? Aruncă aerul mult mai în spatele mașinii, pentru că dacă n-ai avea eleron, turbulențele care s-ar forma în spatele mașinii ar dăuna mai mult decât ar dăuna aerul pe care îl împinge mașina când merge în față. Efectul acesta se poate vedea la NASCAR atunci când mașina din spate intră la aspirație și face un pic de side draft în zona asta și îl încetinește pe cel care merge în față. Dar vă mai arăt un detaliu interesant. Vedeți cum este sculptat spatele. Ei bine, acesta are fix același efect pe care îl au aceste două eleroane. Să arunce aerul cât mai mult după ea, astfel încât turbulențele să fie minime. Iar acum, noul nostru test de camere. Dacă poți să filmezi un videoclip hip-hop din anii 90 pe aceste camere. Închide ușa, pune lanțul. Azi nu mai vin acasă. Nu mai vin pe masă. Am tot ce contează. Nu mai vin. Ce trebuie să țineți minte este că dacă încui mașina cu cu keyless și apoi încui mașina din cheie, se dezactivează keyless-ul o perioadă. Nu tot timpul, se dezactivează o perioadă scurtă. Acum, vii cu plasele la portbagaj, te apropii de mașină cu cheia în buzunar și a mers. Avem cazacioc, volumul portbagajului a crescut 37 de litri până la 652 de litri. Nu este o valoare la fel de bună precum a Passatului, însă ce vreau să vă spun este că Volkswagen, și pentru asta îmi trebuie să cobor copertina asta, măsoară înălțimea portbagajului sau volumul portbagajului se măsoară până aici, până la tetiere, nu până la geamuri, până la tetiere. E un pic diferit față de alți producători, dar dacă scaunul ar fi în poziție verticală, și o să facem asta acum, deși nu era plănuit, asta este poziția verticală, este cam până la geam. Și atunci nu e mare diferență, dar trebuie să țineți minte că așa calculează Volkswagen volumul portbagajului. Hai să discutăm un pic despre portbagaj. 652 de litri la versiunile termice, la versiunile plug-in hybrid cu baterie de 20 de kWh și autonomie 100 de km, volumul scade la 490 de litri. Însă, podeaua este aceeași. Problema este că bateria de 12 V este mutată acolo și atunci, de fapt în zona asta, și se pierd acei litri din portbagaj.
Hai să vedem ce mai avem aici. Unde stă podeaua asta? Ar trebui să stea aici, dacă nu mă înșel. Exact. Pentru asta a fost gândit. Bine, nu doar pentru asta a fost gândit acest cârlig, dar se poate utiliza și în acest scop. Și uitați, avem o roată de rezervă. Aici poți avea ori bateria sistemului hibrid, ori un kit de pană cu subwooferul dacă alegi sistemul audio Harman Kardon, ori nimic, ori o roată de rezervă 145 pe 85 pe 18, o roată de rezervă temporară de la Leao. Înainte puneau Linglong-uri cei de la Volkswagen, acum văd că pun Leao. Deci fac niște reducere de costuri și la roțile de rezervă. Mai ai un spațiu de depozitare aici, încă unul acolo, cârligul de remorcare, hopa, care nu este electric, doar se deschide electric. Bancheta rabatabilă e foarte ok pentru că ai aproape podea plană, ai margine de încărcare aproape plană. De aici se rabatează bancheta și atât în stânga cât și în dreapta. Avem o priză de 12V opțional, poți să spui și priză de 220. Aici mai avem spații de depozitare și evident avem celebrele despărțitoare. Dacă vrei să închizi portbagajul, tot din cazacioc, din buton, odată se deschide, odată se închide, ceea ce ar însemna că acest buton face același lucru. Odată deschide și odată închide. Avem protecție atât la geamuri cât și la portbagaj, ca să nu-ți fie prins copilul sau orice alt obiect de către portbagaj și ar trebui să avem sistemul de memorare. Gata, s-a memorat înălțimea portbagajului. Dacă vrei să ridici portbagajul la înălțimea sa maximă, tot ceea ce trebuie să faci este să-l ridici manual și să apeși încă o dată pe memorie. Nu știu dacă am spus, dar la plug-in hybrid pierzi câțiva litri la portbagaj, de la 652 la 490. Să zicem că vrei să rabatezi bancheta. Poți să rabatezi bancheta 40-20-40. De aici o descui. Ea este destul de grea, cel puțin în configurația asta cu două. Așa este poziția stas, să-i spunem așa, poziția verticală. Mă așteptam să nu fie atât de verticală, dar na, avantajul este că poți să o împingi și să stai pe spate. Ai spătar reglabil. Nu doar spătar, pentru că ai și șezut. Însă o să vă arăt mai târziu când o să fac interiorul și o să am mai multă mobilitate. Hai că vă arăt acum. Îți trebuie ceva forță și ceva presiune ca să muți bancheta. Centura nu ți este prinsă atunci când ridici bancheta, deoarece are acest loc de plastic similar cu Arteonul. Însă observăm că avem și airbag lateral spate, deci nu airbag cortină. Mașina asta vine cu 6? Încoată. Mașina asta vine, dacă am numărat eu bine, cu două airbag-uri. Două frontale, două cortină, că cortină e întreg față-spate, nu e cortină față-cortină spate, două laterale, 6 în total, două în spate și airbag central în față, ca să nu te dai cap în cap cu soția atunci când, Doamne ferește, faceți accident. Stai că am uitat să vă arăt ce era mai interesant. Podea falsă pe 2 etaje. Ei bine, dacă alegi Harman Kardonul cu 10 difuzoare și subwoofer, pierzi această podea falsă. De fapt, pierzi cele 2 etaje. 700 de W cu subwoofer și 11 difuzoare pentru Harman Kardon. Evident, mașina asta nu are Harman Kardon. Capota vine și cu antifonare și cu amortizoare, exact ca la Passat. Și exact ca la Passat avem fix aceleași motorizări, pentru că platforma în esență este aceeași. Avem 1.5 TSI Mild Hybrid, mă rog, ETSI Mild Hybrid 130-150 de cai putere. Avem 2.0 TSI fără Mild Hybrid 204 cai, 265 de cai. Avem două plug-in hybriduri 1.5 TSI e-Hybrid de 240 272 de cai putere. V-am spus dimensiunea bateriei și mai avem 2.0 TDI 150 de cai putere și 193 de cai putere, ceea ce avem noi aici. Toate modelele vin cu DSG, dublu ambreiaj, 7 rapoarte, ambreiaje umede, cel mai probabil DQ391, mai puțin versiunile plug-in hybrid care vin cu altă cutie. Iar tracțiune integrală 4Motion primești pe benzinele de peste 200 de cai putere și dieselul de aproape 200 de cai putere, adică acesta de 193 de cai putere. Am detaliat motorul în clipul meu cu Passat EA288 Evo cu dublu dozaj de AdBlue. Dacă vreți mai multe detalii, vă uitați acolo. Nu mai repetăm pentru că clipul este destul de fresh și ne dorește să uite la clipul cu Passatul. Însă ce mă bucură este că acolo am avut versiunea de 150 de cai putere, aici avem versiunea de 193 de cai putere și practic am testat toată gama.
Aici avem 190 de cai putere, 400 Nm, puterea între 3500 și 4200 de ture, cuplu maxim între 1750 și 3250 de ture. Practic acolo unde se termină cuplul începe puterea. Performanțele sunt mai mult decât decente, 7,7 secunde până la 100, 220 de km/h viteză maximă. Transmisia are rapoarte mai scurte decât la Passat, 7,7 secunde până la 100 de km pe oră, 220 km pe oră viteză maximă. Sunt performanțe mai mult decât decente, transmisia are rapoarte mai scurte decât la Volkswagen Passat, iar mașina cântărește 1750 de kg la gol, cu 150 de kg mai mult decât versiunea de bază și cu 150 de kg mai puțin decât versiunile plug-in hybrid, care sunt doar tracțiune față. Ceea ce mai au toate Tiguanurile, diferențialul XDS controlat electronic în față, aici, indiferent că avem sau nu 4Motion, ce se află sub managementul unui modul numit Volkswagen Dynamics Manager, care controlează atât diferențialul cât și frânarea selectivă pe fiecare roată în parte ca să creeze efectul de vectorizare a cuplului, plus amortizare selectivă a fiecărui amortizor în parte, în funcție de stilul tău de condus și de suprafața asfaltică și așa mai departe. În față avem un unghi de atac de 17 grade, avem un unghi de degajare de 20,4 grade și un unghi de rampă de 17,2 grade. Nu sunt performanțe extraordinare, nici n-ai avea de ce. Mașina a crescut în dimensiuni. Mai țineți minte când aveam echipările alea două, track and field pe primul Tiguan, care îți permitea să te duci în off-road pentru că aveai unghiurile de atac și de degajare mărite prin simpla modificare a barelor față-spate, și mai aveam după aceea pe facelift și track and field și track and style, pentru că trebuia să mergi în stil în off-road. Acum nu mai este cazul, airline, sportivitate să fie. Dacă alegi versiunile plug-in hybrid, aceste unghiuri se diminuează puțin. Versiunile plug-in hybrid au o gardă la sol scăzută, asta fie din cauza masei care apasă pe suspensie și atunci trebuie lăsată, fie din cauza rigidității suspensiei și atunci e lăsată intenționat pentru a compensa pentru masa suplimentară. Orice mașină, cu cât e mai grea o mașină, cu atât trebuie întărită suspensia dacă vrei să menții o anumită stabilitate. Life is life. Urmează să luăm loc la interior. Hai să arătăm repede pragurile Airline, scaunele ErgoActive cu masaj reglabile manual și aici și acolo și cu șezut reglabil manual doar pe partea șoferului, nu și la pasager acolo. Acestea sunt vechile scaune de pe Volkswagen Tiguan R, nu Airline, R, și au fost montate pe Airline pe noul Volkswagen Tiguan. Ele sunt din microfibră cu alcantara, ele sunt din material textil cu microfibră, ele sunt din material textil cu alcantara, cu imitație de piele pe lateral, cu tetiere incluse, dar, după cum am spus, nu sunt încălzite. Cine alege scaunele din piele primește, evident, și scaune încălzite, primește și volan încălzit, primește multe din elementele pachetelor de iarnă. Fără nicio glumă, scaunele astea se numesc scaunele Comfort Sport, sau nu, Sport Comfort. Sport Comfort și au și Isofix în față. Trecem la interior. Acesta este volanul. Este volanul Airline teșit cu piele perforată, cu decupaje destul de grosuț, cu padelele de plastic tradiționale Volkswagen, reglabil manual pe înălțime, pe adâncime și cu butoane fizice. Pe Airline și pe Air, la generația trecută facelift, primisem butoanele acelea capacitive de la Golf 8R și de la Golf 8 și de la ID-uri și așa mai departe. Ei bine, Volkswagen a renunțat la ele, a revenit la butoane fizice și pentru asta trebuie să îi aplaudăm. Un like la clip pentru butoanele fizice pe noile modele Volkswagen. În rest, comenzile sunt aceleași pe care le găsim la orice Volkswagen, te obișnuiești ușor cu ele. Un lucru trebuie menționat rapid: dacă vrei să crești viteza cu 1 km pe oră la pilot, o crești așa. Dacă vrei să o crești cu 10 km, o crești așa, 10 km pe oră. Cum îți dai seama că este un Volkswagen autentic? Nu merg butoanele de pe volan în momentul în care nu ai contactul pus. Volumul îl poți regla de aici, îl poți regla de la rotița asta, dar nu merg butoanele de pe volan. Invităm în scenă pe domnul Nelu Ciocănelu să testăm materialele. Moale aici, moale aici, moale aici. Ăsta e un ecran, un ecran e mult spus. Luminile ambientale, pac, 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 pac. Aici avem material tare. Ok, aici moale pentru că avem spumă cusută. Aici avem tare, moale aici. Evident, pe piano black nu o să dăm. În general, materialele sunt bune. Le-ați văzut pe fețele de ușă. Acolo unde contează, materialele sunt bune, însă
Aici mai jos începe să devină mai tari. Nu diferă cu mult față de Passat, nu pot să spun că sunt mai bune sau mai proaste decât Passat, sunt fix în zona aia. Volkswagen a construit sau a gândit Passatul și cu Tiguanul împreună și atunci ele împart materiale, sisteme de infotainment și alte asemenea. Principala diferență la interior între Passat și Tiguan este consola. Să vorbim un pic și despre ergonomie. Avem centuri de siguranță reglabile pe înălțime, avem mâneri și la șofer, deși nu prea ai nevoie de așa ceva. Avem parasolar cu lumină, dar am impresia că trebuie pus contactul dacă vrei lumină. Nu se extinde parasolarul, cam subțirel, dar nu contează. Avem luminile interioare cu proximitate. Hai să le arătăm totuși. Nu trebuie să le atingi, sunt cu senzor de proximitate. Oglinda este subțirică, este destul de elegantă. Continuăm pe ușă, încuiere, descuiere, mâner cu foarte mult spațiu, luminile ambientale o să mai detaliem puțin mai târziu, butoanele pentru oglinzi și geamuri, nimic de reproșat, comenzile pentru faruri, necesită un pic de obișnuință, dar efectiv schimbi modul de aici, pornești ceața față-spate de aici, ștergătoarele, faza lungă, practic aici ai toate comenzile pentru semnalizare, ștergătoare spate și așa mai departe. Pentru că în dreapta ai schimbătorul de viteză exact cum este la Passat sau la ID.7, padelele sunt ok, comenzile de pe volan ușor de utilizat, gurile de ventilație le închizi și le deschizi foarte simplu. O să vorbim despre butoane și sistem de infotainment imediat. Gurile de ventilație de aici în centru și ele se manevrează ușor, avariile sunt la îndemână și pe buton. Mă anunță că bateria 12V este pe descărcate, adevărul e că a stat ceva cu contactul pus astăzi. Butonul de start este aici, rotița o să o detaliem imediat, e foarte mișto, frâna de parcare electrică, autohold-ul este în ecran, luminile ambientale și ele sunt aici. Ergonomia simplă, dar bună. Poziția la volan e relativ ok, vizibilitatea e relativ ok. Nu prea am ce să-i reproșez din punct de vedere al ergonomiei, dar avem aici comenzile tactile pentru temperatură și pentru volum. Ok, volumul poți regla de aici sau de pe volan, temperatura doar pe slider. Aici o să o detaliem imediat. Măcar acum au iluminat comenzile astea să nu mai fie greu de găsit noaptea, măcar atât. Pentru că o să pornim motorul ca să nu moară bateria de 12V, vă arăt acum consumul. 6.0 este consumul mediu la o mașină diesel de 200 de cai cu tracțiune integrală și cutie automată. Consumul este evident mai mare decât al Passatului, pentru că avem 400 de cai în plus, avem tracțiune integrală, avem centru de greutate ridicat, mai multă masă și o aerodinamică mai slabă. Dar chiar și așa nu este deloc rău, având în vedere dimensiunile mașinii. 6.0 pe 2.0 TDI e mai mult decât decent. Cine alege sistemul de infotainment de top primește și head-up display, ce drăguț! Acesta este tabloul de bord clasic, să-i spunem așa, cu toate informațiile de care ai nevoie. Poți să miști în centru aici și să vezi navigația. Dacă apeși OK acum, te pune în sistemele de asistență, lane assist, speed warning și alte chestii. Nu poți să umbli dacă ai o notificare, cum nu poți să umbli nici dacă deschizi ușa. Trebuie să apeși pe OK și după aceea să continui ce aveai de făcut. Apoi te duci în stânga și poți să selectezi ce vrei să vezi. Acestea sunt, uite, Add Blue Range. Și dacă apăsăm pe View, schimbăm modul de afișaj. Bun, deci ăsta e tabloul de bord, destul de simplu, l-am mai văzut și la Passat, ai toate informațiile și motivul pentru care este roz este că luminile ambientale sunt roz și pentru că avem modul Atmosphere, dar când o să arătăm mai multe când o să ajungem la partea asta, că e destul de interesant, e destul de interesantă și rotița asta. Acum hai să vorbim despre rotița asta. Rotița asta care are singurul ecran OLED din toată mașina. Are și senzor de proximitate, dacă vă vine să credeți. Selectezi volumul de aici, apoi dacă apeși poți să schimbi luminile ambientale și dacă dai swipe poți să schimbi modurile de rulare. Asta e foarte tare. Imediat o să vedem care mai este legătura între luminile ambientale și modurile Atmosphere. Hai să trecem la sistemul de infotainment. Acesta este ecranul principal cu multe widgeturi în care poți să vezi mai multe informații. Evident că aceste widgeturi pot fi personalizate, adică poți să le pui tu unde vrei. Uite, configure home screen și ți le pui tu cam cum vrei tu. Problema este că prea ai nevoie pentru că vei sta pe Apple CarPlay și Android Auto mai mult. Dar e bine că poți să vezi ce și cum.
Climatizarea, mergem la climatizare, temperatura poate fi setată de aici, de la swipe, sau poți să o setezi de aici, sau aștepți să intri în meniul de climatizare, adică aici. Și poți să selectezi AC, recirculare, ionizare, auto sau smart climate, în care poți să zici, bă, mi-e frig la picioare, warm my feet, give me something good to eat, știi? Automatic air recirculation mode, chestii de genul ăsta. Automatic supplementary heater, dacă vrei, tot felul de astfel de setări la climatizare, ecranul e mare, frumos, nu știu ce. Lipsesc de aici butoanele de scaune încălzite și scaune ventilate și volan încălzit și așa mai departe, dar măcar ai masaj, intensitate, durată și așa mai departe. Poți să-l oprești de aici dacă vrei. Dacă dăm swipe de aici, vedem câteva scurtături, audio, sound, traffic, radio media, tips, masaj, dark. Asta e foarte tare pentru că mereu poți avea temă dark și Apple CarPlay dark. Mergem aici unde avem alte scurtături. SC, Start Stop, Experience Mode, Auto Hold Assist Systems. Dacă mergem la Experience Mode și vedem atmosfere, acestea sunt moduri de rulare. Eco, Comfort, Sport, Individual, Off-Road și Snow. Dacă mergem la Individual și selectăm aici, putem să vedem că putem controla tăria amortizoarelor. Asta este foarte tare. Poți să o controlezi exact cum vrei tu. Dacă mergem la Atmospheres, observăm luminile ambientale cu atmosfere, cu nu știu ce. La Mi, poți să selectezi tu ce culoare vrei, însă, dacă vrei, la fiecare mod în parte, la Lounge, Joy, nu știu ce, poți să selectezi un playlist anume pe Spotify, ceea ce e foarte tare dacă ai Spotify și nu folosești Tidal, YouTube Music, Apple Music sau alte chestii. Și ce mai poți să mai faci aici este să selectezi un egalizator separat la fiecare mod. Revenim la setări și mai ai sistemele de asistență pe care le poți avea în Image View și selectezi tu fiecare în parte. Vrei să dezactivezi ăsta, la revedere. Vrei să dezactivezi ăsta, la revedere, sau poți să te duci la list și să le selectezi tu din listă de aici. Mai avem aici câteva scurtături pentru dezaburire și recirculare, dacă ai nevoie de acest lucru. Ai setări pentru ceas și internet, dacă ai nevoie de așa ceva. Și dacă vrei să mai pui niște setări aici, poți să pui head-up display-ul, hill descent control, triple, keyless access, wiper service position, atunci când dai marș arier să coboare oglinda, auto hold, SC, experience și assist pe care le avem deja. Îi dai finish și ai terminat. Auto start stop-ul oprești de aici, parcarea, inclusiv camerele pe care le-ați văzut sunt aici. Ei bine, dacă vrei să parchezi. Aici sunt camerele pe care le-ați văzut la testul de camere, temele de asistență, dar trebuie să ieși de aici întâi. Ieși din parcare, te duci la sistemele de asistență, te duci la modul de rulare, te duci la Apple CarPlay, cu care o să încheiem. Apple CarPlay, Android Auto, cu fir și wireless, răspunde bine, nu prea am absolut nimic de reproșat. Am ajuns în spate, acolo unde spațiul la cap este berechet și la picioare este mai mult decât berechet și credeți-mă, chiar dacă ești înalt, o să stai bine. Atmosfera e un pic întunecată aici, dacă e să mă gândesc, dar măcar avem lumini ambientale, ia uite-le. Deci dacă vrei să reglezi spătarul, trebuie să apăsați, că dacă nu, primiți o tetieră în ceafă. Mi s-a resetat Windows-ul. Wow! Ok, în general scaunele sunt bune. Scaunele sunt bune, sunt confortabile, profilate, însă, fiți atenți aici, pentru că avem buzunarul ăsta aici. Pare că cazi un pic așa, în gol. Știi? Adică nu te rezemi de ușă, că ușa e mai departe de tine. E foarte lată în spate mașina. Au făcut locul ăsta de depozitare și atunci nu poți să te sprijini de cotieră și de ușă. Mai e ceva loc aici, știi? Mai e o groapa Marianelor, așa, un triunghiul Bermudelor în care se poate întâmpla orice. Cotiera este... Avem loc pentru iPad, așa cum avem la Passat. Avem loc pentru iPad. Avem loc și pentru suportul de pahare. Avem. Așa arată suportul de pahare. Și ele pot fi înclinate. Nu știu de ce, dar pot fi înclinate. Naiba știe. Hop, așa, să le punem la loc. Poți rabata doar locul din mijloc ca să ai ski hatch. Oricum ai aici un tunel din ăsta. Nu este nici lat, nici înalt. Nu se deranjeze foarte mult, dar na, probabil că vrei să stea aici o persoană adultă. Da, nu e așa de rău locul din mijloc, pe cum e la alte mașini, dar na, tot este mai inconfortabil decât celelalte două. Ai USB-C în spate, climă în spate, pentru că avem Air Care Climatronic pe 3 zone, guri de ventilație,
Luminile ambientale le-ați văzut, plafonul este tot negru. Da, atmosfera e un pic întunecată în spate. Nu e rău, dar se vede că există o diferență de luminositate și de expunere între interior și exterior. Avem aici un loc pentru telefoane, dacă vrei să ții telefonul ca să te uiți la ceva. Mai avem o plasă aici. Per total, în spate aici, aș zice că stai mai bine decât în Passat în spate, dar nu ai la fel de mult loc la picioare. La cap ai, dar la picioare nu. Senzor de proximitate și mânere cu un cârlig, al doilea cârlig. Pe fiecare parte ai câte 2 cârlige. Într-adevăr, nu poți să vezi mare brânză prin aceste găuri din tetiere, dar uite, s-au aprins și luminile ambientale și le putem arăta mai bine. Prima dată când te sui la volan și pleci, centura o să te strângă, să-și facă ea o mică ajustare. Hai să vedem dacă putem să parcăm. Searching for parking spaces. Ia să vedem. Park assist with memory function. Lasă, să nu ținem minte. Hai doar să căutăm locuri de parcare, să vedem cât de ușor găsește Tiguanul un loc de parcare. După... Opa! Press start. Ia să vedem. Please release the brake again. Ok. Și spune și cât mai are până finalizează parcarea. Asta e tare. Semnalizează frumos. Bun. N-am nicio emoție momentan. Așa. O ducem în față puțin. Deci fiecare manevră în parte este monitorizată. Mergem în spate. Parchează lângă domnul Polo. La dungă. La dungă. Asta clar nu este parcare. A? Ba da. Hop, și s-a oprit. Ce facem, o mai corectează o dată? N-am putut să o bage. Păi dacă putea să o bage din prima, dar n-a știut ea. Dacă eram eu la volan, puteam să o bag. Dar mă apropiam, așa e, mă apropiam cu fundul prea tare de Polo și probabil senzorii ei nu-l lasă să facă chestia asta. Gata. A parcat-o la dungă. Bravo. Bravo, bravo, bravo. Iar acum, hai să conducem. Te lăsasem geamurile deschise. Să conducem El Tiguanul. Tigru sau iguana. Depinde ce vreți voi să fie. Să mergem. Foarte bun răspunsul la pedală. Atipic pentru un Volkswagen diesel. Și acum suntem pe modul Eco. Asta înseamnă să ai cuplu de jos și asta înseamnă să nu mai setezi cutiile. Când să laud cutia că nu mai subturează, tot o mai subturează puțin. Dar răspunsul la pedală, decent. Plus cuplu, care este din abundență, dar acolo nu eram în cuplu maxim. Deci uite că se poate. Poziția la volan similară cu cea din Passat, doar că ceva mai înaltă. Scaunele sport, confort. Fac ce spun pe hârtie, pe etichetă. Sunt și sport, sunt și confort. Nu prea am ce să-i reproșez. Vizibilitatea e bună. Pe aici există posibilitatea să ai un mic unghi mort, dar oglinzile sunt mari. În spate vezi bine. Vizibilitatea 3 sferturi este bună. Mașina nu depășește 4,6 m lungimea, are cam 4,55 m, deci e în limitele clasei. Nu e o mașină foarte lungă, nu este o mașină foarte lată, nu este o mașină foarte înaltă. Este, doar pare mare, dar ea nu este exagerat de mare, este cam dimensiunea ideală pentru un SUV de familie. Părerea mea e că 4,5 m e dimensiunea ideală, astfel încât să nu umbli cu o mașină prea mare după tine. Partea frumoasă este că mașina se simte ușoară. Cei de la Volkswagen au făcut parcă invers față de Passat și au făcut-o pe asta să se simtă mai ușoară, pentru că va fi condusă de mămici, bunici, bone și alte asemenea. Și atunci direcția asta electrică este setată foarte ușor, răspunsul pedalelor este resetat foarte ușor, răspunsul la pedala de frână e foarte bun și nu se întărește foarte tare pedala de frână, adică devine moale, dar dozajul e bun. Practic au făcut-o să se simtă ușoară. Asta pe modurile non-sport, să-i spunem așa, adică sport sau individual. Modurile sunt destul de interesant configurate. Momentan suntem pe Eco, unde cutia
ar trebui, și nu doar că ar trebui, dar și face coasting. Atunci când mergi cu ea, să spunem, constant, așa, fără să o turezi sau fără să-i schimbi regimul de turație foarte des, astfel încât ea să-și pregătească funcția de coasting. Și face coasting uneori. Frâna de motor e mai mult decât ok. Doar volanul mi-ar fi plăcut să aibă aici niște decupaje în plus, că în rest se simte bine. De silențiozitate v-am spus. Motorul diesel nu prea se aude foarte tare. Ia să-i dăm un kickdown acum. 4000, 4000 și un pic. Simți că e diesel și simți cuplu, adică trage, n-are treabă. Poți face o depășire fără problemă cu ea, fără probleme. Hai să-l trecem pe confort. Pe confort, mare brânză nu e, în afară de un răspuns al pedalei ceva mai bine configurat, nu prea e mare diferență. Direcția tot moale este, dar este rapidă și precisă. E destul de bine setată. Pe confort, față de Eco, mașina e mai moale pe suspensie, filtrează bine, în special de nivelările lungi, dar pe Eco e un pic mai tare suspensia. Hai să schimbăm și să o trecem pe sport. Cutia este pe sport și acum suntem cu cutia pe manual. Ia să vedem. Să facem niște curbe. Schimbă bine. Aș îndrăzni să spun că schimbă un picuț mai bine decât Passatul. Da, bine, nu e mare diferență. Se țin bine anvelopele astea Conti Sport Contact. Țin foarte bine. Retrogradează bine atunci când vrei. Bine, asta dacă vrei schimba pe manual. Nu o să schimbe nimeni pe manual la un Tiguan de ăsta de familie. Sunt oameni care au Ferrari și nu schimbă pe manual. Da, ce pretenții să ai de la proprietarii de Tiguan? Dar oricum, schimbă mai mult decât decent. Ținuta este surprinzător de neutră. Volanul într-adevăr se întărește. Și dacă e să împingi mașina, simt la un moment dat cum se trimite cuplu în spate. Limitele de aderență ale mașinii sunt ok. Rulul nu este exagerat pe sport. E destul de plăcutuță așa. Mi-aduce aminte de Formentor la condus într-o oarecare măsură. Cam la fel. Că scaunele de Formentor și alea de Tiguan sunt la aceleași, doar că diferă tapiseria de pe ele. Hai să o trec pe sport. Chiar dacă ești pe sport, poți să treci cutia în drive. Cutia poți să o treci în eco, drive, sport și manual, în funcție de modurile de condus și ce vrei să faci cu ea. L-ați văzut pe ăsta cu Yaris-ul cea la bățu? Să sperăm că s-a văzut. Acum eu nu mai văd nimic, motiv pentru care o să fac chestia asta. Sper că nu o să deranjez prea mult. Dacă ești pe sport și îi dai un kickdown, ia. Răspunsul nu este cu mult diferit față de un ăsta n-a fost kickdown. Am greșit eu, n-a fost kickdown, a fost doar blană fără kickdown. Hai să vedem, trecem pe confort ca să răspundă suspensiile pe confort. Deci așa este un dâmb pe confort și hai să trecem pe sport. Un dâmb pe sport să vedem cum este. Pornim muzica, ia. Oho, se simte diferența. Bun. Există o mare diferență. Pe confort se simte mai bine, evident. Trecem iar pe sport și testăm kickdown. Ia, kickdown. Da. Nu e mare diferență de kickdown, dar parcă răspunde un pic mai repede. Nu e genul de mașină cu care să mergi foarte sportiv, dar se descurcă. Nu știu dacă are neapărat legătură cu DCC-ul, că nu asta face toată mașina să fie dinamică Dinamică e mult spus. Nu. Sportivă ar fi mult spus. Dinamică e pentru ce mașina e decent. Dacă ești o persoană mai scundă ca mine și trebuie să stai mai aproape de volan, deși nici eu nu stau foarte aproape de volan, mai dai cu cotul în pernuțele astea laterale, dar nu e la fel de deranjant cum este la modelele Mercedes. Acolo chiar e dezastru. Dacă ai scaune sport pe niște merțane, te lovești de ele de nu mai poți. Aici, per total, poziția la volan e mai mult decât decentă. Mai mult decât decentă. Acolo unde mașina începe să sufere este că are jante mari
când treci peste niște denivelări scurte, acolo e problema. Acolo este problema. Pentru că acum o simți confortabilă, chiar și pe sport, suntem pe sport acum. Simți drumul, dar nu e deranjant. E bine, în momentul în care începi să ai niște denivelări scurte la o frecvență destul de deasă, se întâmplă ceea ce nu-ți dorești, să transmită niște vibrații în caroserie. Hai să trecem pe confort, să ne bucurăm de mașină, așa cum probabil cei mai mulți proprietari de Tigru Iguana o să facă. Consumul este excelent, 2.0 TDI-ul ăsta nou e o bijuterie, atât din punct de vedere al răspunsului, cât și al consumului. Este o bijuterie. Păcat că le interzic ăștia, păcat, că n-ar trebui. Am rămas plăcut impresionat de pilotul adaptiv, același de pe Passat. Volan capacitiv, ține banda bine, ține distanța bine și spre deosebire de alte sisteme, uite, mă pune să țin mâna pe volan, e capacitiv, trebuie doar să pui un deget pe ea. Dar spre deosebire de alte sisteme de acest gen, nu ai 4 sau 5 distanțe, sau chiar 3, depinde de sistem, prestabilite la aceeași distanță una de cealaltă. Nu, există distanțe diferite, uite. Hop, hai, îmi dă șuturi. Emergency steering. Opa, gata, că am preluat-o. Nu știu dacă s-a simțit, dar mi-a vibrat centura, mi-a vibrat volanul, mi-a dat niște șuturi de frână să mă trezesc, gata. Deci e un sistem care te trezește din orice somn. Continuând, are distanțe și nu știu dacă cât de bine se vede. Deci, prima distanță este cea scurtă, a doua crește cu puțin, a treia crește cu mai mult, a patra crește cu foarte mult și a cincea crește cu mai puțin decât a patra. E un sistem din ăsta ciudat, dar răspunde bine, merge bine. Dacă ai o singură mână pe volan, mașina va conduce singură cât vrei tu. E un sistem foarte bun, virajele le ia foarte bine. Și aici se termină clipul nostru cu Volkswagen Tiguan, modelul nou, Airline, DSG 4Motion 2.0 TDI. Aștept părerea voastră în comentarii. Un like m-ar ajuta foarte mult, o abonare și mai mult. Le mulțumim celor de la Porsche București Vest 1 pentru mașinuță. Au Tiguanul la test, au Passatul la test, urmează ID7 la test, Taigo, T-Roc, T-Cross, ce vreți voi, au la test. Și urmează și Golf 8 Facelift, să vedeți acolo o mașinuță. Ne auzim în secțiunea de comentarii. În descriere aveți așa grupul de Telegram cu abonații și testul de antifonare plus multe altele. La apus! Mașini cu Luci Popa din Tiguan se încheie.